Și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta filmăm Micro Battle, da. Pe serverul Cookie Battle. Hai să intrăm în match. Și uitați câte coinsuri am, cam puține. 52 de coins. Din cauza lui proștii ăștia. Bă, frate, bă. Și e și fratele meu care filmează. Stau aici la... Asta e cam... Hai să ne urcăm aici și o să-i pândim. Trosc o săgeată. Trosc. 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 What? Aoleu, ce e aici? Ai, 11 din 12. Ui, What the fuck, de ce e și... vine asta. Tu, pe ce e? Bă, ești nebun. Uite! Ah, este! Este! Yes! Am intrat! Yay! Wow, ce hack! Wow, ce mi-a plăcut asta. Ce hack? Oh my god! Ce hack! Ce mai... Deci, hack ăla nu m-am văzut, bă. Ia lăsă-i Fuck this. vă smulg mucii pe toți. Vă fac ciulete. 369 scop. 369 scop. 369 scop. Tom. Aici trebuie să fac eu 360. Am făcut donatorii. Dar cu naibii. N-ai cum să faci. Bă, dragule! Ușor! Cu beșina. Ui, beșina! 360. Ok. Cam așa vedem și noi acest episod de Micro Battle. Să nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă v-a plăcut. Și noi ne revedem data viitoare. Wow. Da. Salutare toată lumea! Bine ați venit la o nouă serie de Fuck Micro this. Battle. Fuck this, nu sunt servere. Hai să mergem să vedem ce e la... What the fuck? Voi vedeți cât costă? Ce scumpe-s naibii. Hai să punem... Fucking... Hell. Ia uitați ce dau lui ăla. Ia uitați ce hacker. Mamă. Mamă, bă. Unde e ăla de la Mobizen, bă?
Oh, fuck this. Gata. Și 4. Da, o să închid. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Mi s-a blocat. Sper să dați un like, un share, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!